idee, sunt Monica și astăzi vreau să încep împreună cu voi o serie de clipuri din categoria Vlogtober. Adică voi încerca să filmez cât de cât, așa, dacă nu chiar în fiecare zi, măcar la două zile, să filmez câte ceva, să petrecem împreună această lună, octombrie, o lună superbă de toamnă, este una din lunile mele preferate. Este cum nu se poate mai bine, adică nici prea cald, nici prea frig, ba mai plouă, ba mai este soare, deci așa o combinație și îmi place foarte mult, cel puțin aici în Italia, octombrie este o lună minunată. Și pentru că este începutul lunii, evident că eu vă doresc din tot sufletul, vă doresc o lună extraordinară, plină cu realizări în primul rând și, bineînțeles, și celelalte luni să o urmeze pe aceasta, tot așa, cu realizări, cu bucurii, cu fericire. Da, și pentru că este începutul lunii și este și început de Vlogtober, m-am gândit să fac și o serie de clipuri, să încep un proiect împreună cu voi. Mie îmi place ideea, sper să vă placă și vouă, și anume, eu îmi voi da cu părerea, da? Așa cum ați văzut din titlu, îmi dau cu părerea despre, sau părerea mea de la A la Z, cum vreți să-i spuneți, și la ce mă refer. Vreau să alegem în ordine alfabetică, știu, lucruri, întâmplări, situații, sentimente din viața noastră despre care să-mi dau cu părerea. Clar, nu? Așa că vom începe cu litera A și vom termina cu litera Z, litera Z, cum spun italienii, în care îmi dau și eu cu părerea. Evident, este părerea mea personală, bineînțeles că voi puteți să aveți și voi părerile voastre și chiar mi-ar place să aflu și o parte din părerile voastre, chiar dacă nu coincid cu părerile mele, clar, nu? Și, cum vă spuneam, pentru ziua de astăzi m-am gândit la trei cuvinte. Este vorba de amiciție, la ajutor și amor, da? Dacă e să facem așa o combinație între toate acestea trei, putem spune că e posibil să ai un ajutor din partea unui amic să-ți găsești amorul, nu? Amorul în viață. Însă eu astăzi voi vorbi despre, voi da cu părerea, cum s-ar spune, despre amiciție. Mi se pare așa, ceva mai neutru. Ce înseamnă să fii amic? Ce este un amic? Da? După părerea mea, subliniez, totul este la părerea mea. După părerea mea, clar că și voi puteți să aveți opiniile voastre. Amicul nu este același lucru cu un prieten. Există o diferență foarte mare între cele două aspecte, să zicem așa. Un amic, poți să ai foarte mulți amici. Un amic poate să fie și colegul de bancă sau colegul de serviciu și vânzătoarea de la pâine sau, știu, chiar polițistul din colțul străzii. Poți fi amicii tăi, poți să ai foarte mulți amici, amici, nu? Dar ce se întâmplă? În momentul în care un amic se oferă să te ajute, automat te simți dator să-l ajuți și tu. Deci este vorba de un ajutor reciproc. Te ajut, mă ajuți și așa mai departe. În schimb, la un prieten, situația este cu totul altfel. Dacă ai sau dacă nu ai nevoie, dacă prietenul tău adevărat și prietenul tău bun simte nevoia să te ajute, atunci tu nu trebuie să-i întorci ajutorul, da? Cam asta este părerea mea despre amic și prieten. Evident, după, iarăși, părerea mea, persoanele extrovertite, persoanele vesele, persoanele zâmbărețe, cu sufletul pe tavă, să zicem așa, pot să aibă foarte mulți amici, nu? Pot să aibă o sumedenie de amici la care să apeleze atunci când are nevoie, bineînțeles, cu condiția să-i întoarcă ajutorul. Persoanele introvertite, persoanele închise, nu? Care nu, ursuze, ca să spunem așa, e posibil să nu aibă, amici, deși bine se spune că e bine pe unde te duci să lași loc de bună ziua, că nu știi când ai nevoie de anumită persoană. Dar să revenim la persoanele introvertite, aceștia mai puțin pot să aibă puțini amici sau deloc, însă, după părerea mea, pot să aibă prieteni. Unu, doi prieteni, prieteni foarte buni. Ori sunt la fel ca ei, la fel de ursuzi, ori sunt niște persoane mai vesele care pot să le îndrepte cumva calea spre o lume mai veselă și mai bogată sufletește, să zicem așa. Deci, ca o concluzie, vreau să vă spun că amici putem avea o sumedenie, însă prietenii sunt foarte rari, asta este părerea mea. Da? Prietenii sunt foarte rari și foarte greu de găsit. Probabil că atunci când vom ajunge la litera P,
Voi vorbi puțin și despre ce înseamnă prietenie, prieteni, pentru că și aici e foarte mult de vorbit, însă amici, e bine să avem cât mai mulți amici, să fim deschiși, să lăsăm loc de bună ziua, cum se spune, așa, să lăsăm o ușă deschisă undeva, pentru că nu se știe când ai nevoie și de ce ai nevoie, da? Cam asta este. Deci e o mare diferență între amiciție și prietenie, asta este părerea mea. Dacă voi aveți alte opinii, vi le aștept cu mare drag. Pentru săptămâna viitoare, care va fi probabil tot joi, pentru că așa m-am gândit să fie o zi pe săptămână, m-am gândit la litera B, da? Și anume despre bani să vorbim, să vă spun părerea mea despre bani, despre bucurie sau despre bunici. Da? Rămâne să-mi scrieți voi în comentarii cam despre ce vreți să-mi dau eu cu părerea, că n-am mai dat și eu cu părerea din când în când, pentru ca joia viitoare să abordăm subiectul respectiv. Vă aștept în continuare pe canalul meu, pentru că vor urma și alte clipuri. Mi-am făcut deja eu un plan de bătaie, printre care într-o zi, nu știu când, trebuie să mă decid când, vom decora împreună pentru toamnă. De asemenea, am în plan câteva tag-uri de făcut, haul-uri, vlog-uri și așa mai departe. Bineînțeles că eu vă aștept cu mare drag. Dacă aveți bunăvoința și plăcerea de a vedea fața mea așa aproape în fiecare zi, clar că vă aștept aici pe canal, vă aștept aici în grădina cu idei. Și nu uitați, dacă aveți prieteni, rude, cunoștințe, mătuși, unchi, bunici, cărora credeți că le-ar plăcea să pescuiască așa câte o idee de pe canalul meu, invitați-i cu mare drag să se aboneze, dar înainte de toate eu vă îmbrățișez cu un imens de mare drag și vă urez un octombrie superb! V-am pupat, dragilor!